concursul zilei de luni am avut o discuție cu conducerea de la Termica actuală, cu domnul director general Dumitrescu și ceilalți colaboratori ai dumnealui, în care am făcut mai multe variante de furnizarea căldurii în prima etapă a sezonului rece în municipiul Suceava. Acest lucru îl vom tranșa pe data de 8 octombrie, când vom avea discuția cu întâlnirea lunară cu asociația de proprietari. De această dată nu mai suntem condiționați ca să furnizăm căldura la 15 octombrie, cum se întâmpla în alți ani, atunci când Termica avea acele contracte de energie electrică și era obligată să pornească instalațiile. Așa cum se știe, de multe ori dădeam căldură și asociații refuzau această căldură, închideau gigacalorimetrul de jos la scară. Sigur că Termica funcționa eficient din punct de vedere electric, dar ineficient din punct de vedere termic. În acest an, deci, nu mai suntem condiționați să furnizăm căldura la data de 15 octombrie, dar depinde de vremea de afară, depinde de ce spun asociațiile de proprietari. Noi vom fi pregătiți. Am făcut o strategie și un cash flow financiar să vedem exact ce plăți ar trebui să facem la E.ON Gaz, pentru că în măsura în care vom încălzi orașul în prima fază pe cafurile din zona industrială, va trebui să plătim mai mult la E.ON Gaz. Este clar că primăria trebuie să facă din nou un efort mare, suplimentar, să putem asigura căldura populației, conjugat cu aceste eforturi de recuperare a sumelor la populație. Din păcate, încasările sunt destul de scăzute în luna septembrie. Așa cum am spus, facem eforturi și prin serviciile de specialitate ale primăriei și a celor de la Termica să încasăm bani la populație. Sunt undeva la 180 de miliarde din casa la populație. Fac un apel încă o dată la populație să plătească acești bani la societatea de termoficare. În același timp vreau să-i asigur pe suceveni și așa cum mi-am asigurat și m-am ținut de cuvânt în ultimii ani, de când o discutăm această problemă de termoficare, și în acest an va fi apă caldă și căldură la Suceava. Deci garantez, va fi apă caldă și căldură. Îi rog să plătească, să facă și ei efortul să plătească facturile la Termica și v-am spus, avem mai multe variante, fie că se dă investiția la timp, chiar dacă, Doamne ferește, se mai întârzi datorită propriilor tehnologii sau alte cauze care pot apare, din punct de vedere fizic, ca să spun așa, lucrările acolo sunt destul de înaintate, urmează să vedem punerea exactă în funcțiune. Dar încă o dată îi asigur pe suceveni că vor avea apă caldă și căldură în această iarnă. Eu le recomand să nu se mai debranșeze la sistemul centralizat. Cei care vor să o facă, nu putem să-i oprim cu forța la sistemul centralizat, dar eu sunt convins că în anii următori va fi fluxul invers, în măsura în care lucrurile merg așa cum sunt planificate, preconizata creșterea prețului la gazul metan va conduce la creșterea prețului celor care se încălzesc pe centrale gaz metan și se vor întoarce la sistemul centralizat. Deci, încă o dată spun, în această iarnă va fi apă caldă și căldură la Suceava.